Ascultă bine ce-ți spun, frate. Viața nu-i despre hârtii și palate. Vă certați pe avere, pe bani și pe case, pe terenuri, pe acte, pe vorbe rămase. Frați de sânge ajung dușmani pe drum. Pentru ce? Pentru bani ce se duc ca fumul. Ați uitat de mamă, ați uitat de tată, care v-au crescut cu o pâine împărțită. Acum vă certați la masă, la moștenire, dar dragostea nu intră în împărțire. Când se stinge lumina și pleci dintre noi, nu iei vile, nu iei bani, nu iei foia. Gândește un pic, oprește-te în drum. Ce rămâne din tine când ajungi la final de drum? Vă certați pe avere, dar uitați că tot ceea ce luăm cu noi, frați, este ce purtăm în suflet. Ce-am făcut, ce-am iertat, nu banii din buzunar, nu ce-am adunat. Vă certați pe avere, viața-i scurtă, nu vezi? Sufletul cântărește mai mult decât crezi. Am văzut bogați singuri, cu mese goale, și oameni săraci cu inimile pline de soare. Ce folos să ai tot, dar să n-ai pe nimeni? Când noaptea te apasă, nu te salvează nimeni. Prietenii adevărați nu se cumpără, frate. Ei stau lângă tine și la bine și la rate. Respectul nu vine din ce ai în cont, ci din cum te porți când e greu pe front. La final de poveste adevărul e clar, nu banii te judecă, ci sufletul tău amar. Ce-ai dat, ce-ai iubit, ce-ai lăsat în urma ta, asta e averea, nu ce scrie pe hârtia ta. Nu certați pe avere, dar uitați că tot ceea ce luăm cu noi, frați, este ce purtăm în suflet. Ce-am făcut, ce-am iertat, nu banii din buzunar, nu ce-am adunat. Nu există buzunare când pleci din lumea asta, doar faptele vorbesc, nu marca de la poartă. Împarte iubire, nu ură și venin, că mâine poate nu mai e timp. Ridic paharul pentru cei ce-au rămas oameni care n-au vândut sufletul pentru mii sau milioane. Pentru frații ce știu ce-i respectul adevărat, care dorm liniștiți chiar dacă n-au palat. Viața e o manea cu sui și coborâși, dar dacă ai suflet bun, treci orice hățiș. Vă certați pe avere, dar uitați că tot ceea ce luăm cu noi, frați, este ce purtăm în suflet. Până la final, asta-i bogăția, restul e banal. Ține minte ce-ți spun, frate. Sufletul face diferența, nu averea adunată.